Ok, bună și bine ați revenit pe canalul meu. În clipul de astăzi nu o să mai fac nimic legat de machiaj, așa că m-am gândit să fac o listă, mi-am făcut temele, cu niște chestii mai interesante, zic eu, despre mine. Nu neapărat interesante, dar niște lucruri la întâmplare care mi-au trecut mie prin cap și zic, băi, ar putea fi interesant. Așa că sunteți interesați să vedeți ce ciudățenii vă voi dezvălui eu astăzi despre mine, vă invit să urmăriți în continuare. Da, primul lucru, vă voi spune că sunt zodia Capricorn. Sunt născută pe 23 decembrie, da, poate nu e așa de interesant, dar poate sunt aici persoane care cred în zodii. Este în prima zi a zodiei Capricorn, pe 23 decembrie, până pe 22 este zodia Săgetător, așa că în această situație se pare că eu am ascendent și în Săgetător. Nu pare ce înseamnă asta, probabil nu sunt 100% Capricorn, adică sunt așa o combinație. Al doilea lucru este că sunt puțin, n-aș spune obsedată, dar îmi place foarte mult să mă uit pe YouTube la filmulețe despre dispariții ale unor oameni, chestii ciudate, cazuri rezolvate, criminali în serie. Adică îmi place foarte mult să mă uit la asta, dar în ultima perioadă am evitat să o mai fac pentru că cred că din cauza asta aveam puțin mai multă anxietate, adică eram așa puțin mai neliniștită. Poate că și înainte mă uitam, dar parcă în ultima perioadă mă uitam tot timpul, adică când aveam timp liber la asta mă uitam. Și îmi place foarte, mi se pare foarte fascinant să nu știu poveștile criminalilor în serie. Nu știu dacă este ciudat, sigur mai sunt persoane care iubesc să facă asta, dar am lăsat-o mai moale în ultima perioadă. Al treilea lucru și care cred că este ciudat, pentru că fiecare persoane care am spus chestia asta era ceva de genul ce? N-am mai auzit de asta. Da, este acela că îmi este scârbă de lacrimi. Cred că scârbă este un cuvânt mult prea dur. N-am nicio problemă cu lacrimile mele, dacă sunt ok cu ele, dar dacă văd pe altcineva plângând sau dacă văd cuiva că ele cremează ochiul sau, nu știu, nu îmi place să ating. Adică am văzut în filme sau, bine, și în viața reală, sunt persoane care șterg lacrimile altcuiva și sunt mereu așa, cum poți să faci asta? Adică eu nu pot. Nu sunt în tipul. Al patrulea lucru este că prefer mult mai mult marea decât muntele. Bine, depinde. Să spunem că dacă ar fi primăvară, da, ok, mă duc la munte. Dar mi se pare că nu prea să faci la munte în afară, să faci grătar, să stai în cabană, dacă este un grup foarte mare. Adică mie nu-mi place să fac drumeții, nu-mi place să mă urc pe munte, nu-mi plac activitățile astea, nu-mi place să stau la soare, să mă bălăcesc. Adică de asta eu prefer mai mult marea și mi se pare mult mai distractivă. 5. Sărbătoarea mea preferată este Crăciunul. Bine, poate și pentru că sunt născută pe 23 decembrie, apoi este Crăciunul și apoi pe 27 este Sfântul Ștefan, adică cadouri pentru mine. Dar nu îmi place atmosfera Crăciunului, iar de obicei abia aștept să vină 9 martie pentru că se fac măcinici. Ai aștept. Numărul 6. Când vine vorba de înghețată, mie îmi place cea de cacao. Nu-mi place absolut deloc înghețata cu fructe, căpșuni, fructe de pădure. Nu pot să mănânc. Bine, probabil, adică țin minte că atunci când eram mică, cred că am mâncat puțin cam multă înghețată de fructe și cred că mi-a venit rău. Nu știu dacă asta este o invenție a minții mele sau chiar s-a întâmplat și dacă s-a întâmplat, cred că de acolo vine. La fel sunt și cu mici, nu pot să mănânc mai mult de un mic, pentru că am mâncat prea mult odată și mi-a venit rău. Da, cred că trebuie să fiu atentă la cât de mult mănânc. Uneori îmi place foarte mult să beau cafea. Asta dacă mă trezesc dimineața și sunt într-o stare foarte bună, îmi fac cafea cu lapte. Și îmi place foarte mult să beau, dar niciodată nu pot să termin o cafea întreagă.
Adică dacă îmi fac singur o cafea, întotdeauna va rămâne cafea în ceașcă. Așa că ori mai beau cu cineva, ori arunc jumătate de cană pentru că nu pot să beau. Numărul 8. Nu pot să spun că sunt neapărat o persoană superstițioasă, dar am anumite lucruri pe care le fac din cauza superstițiilor. Adică dacă vorbesc despre ceva rău ce nu vreau să mi se întâmple, nu știu, bat în lemn. Dacă văd o pisică neagră, dau 3 pași în spate și scui. Adică fac. Dacă mă sperii foarte tare, scui cu un piept. Cred că pot să spun că sunt persoană superstițioasă. Sunt anumite superstiții care știu și prefer să le fac. Adică să previn decât să combat. Cred că până anul ăsta eram tipul de persoană care își alegea un parfum care îi plăcea și nu e cu ăla să dădea. Sunt foarte mult de chestii și e că de asta. Dar de anul ăsta am început să mă dau cu mai multe parfumuri, că nu mai țin atât de mult cont. Bine, am eu un parfum care îmi place și care o să mă dau mereu, dar mai am zile în care schimb, zic că astăzi nu este așa important, mă dau cu nu știu ce parfum. Da, cred că este un lucru bun că nu mai sunt obsedată de chestia asta. Problema mea cea mai mare este că, în general, în viață, eu văd totul ca fiind alb sau negru. Nu prea văd nuanțe de gri, nu prea e cale de mijloc, ori e foarte bine, ori e foarte rău. Sunt așa puțin la extreme și uneori nu prea e bine să fii așa, dar acum o să vă spun o chestie și nu știu dacă toată lumea, dacă mai sunt persoane care fac asta. Eu atunci când mănânc un măr, îl mănânc cu tot cu cotor. Nu știu, este ciudat, adică nu pot fi singura care face asta, nu? Capetele alea sunt cea mai bună parte a mărului, deci le arunca. De obicei, dacă nu am totul sub control sau dacă nu am totul organizat, intru foarte tare în panică, să presupun ca și în sesiune. Și eu nu știu deja în mare cam despre ce trebuie să învăț sau nu mi-am făcut un conspect sau nu mi-am scris eu nu știu ce notițe, că eu am caietele pline de scris în anumite culori sau post-it-uri lipite. Intru foarte tare în panică. Dacă sunt foarte nervoasă, încep să plâng. Pur și simplu, nervii ăia îmi ies prin ochi. Încep să plâng foarte tare. Dacă vreodată ai nevoie de vreo pastilă, nu veni să-mi ceri mie, pentru că eu niciodată nu am absolut nimic. Adică nu sunt tipul de persoană care are în geantă pastile de durere, de burtă, de greață, de febră. Nu. Eu am în casă doar parasinus și ceva de durere. Nu îmi place să mă duc la cinema. Cred că pot să număr pe degetele câte ori am fost eu la cinema până acum și nu îmi place. Adică prefer să stau la mine acasă, în pătuțul meu, la călturica mea, săpăturica mea, cu gustărica mea. Să-mi aleg ce film vreau eu, dacă nu-mi place să-l schimb. Nu-mi place să mă duc la cinema, stau la coadă, să mă floricele, să stau 2 ore într-un scaun. Poate nici nu-mi place filmul respectiv. Nu. Și că tot veni vorba de filme, urăsc filmele horror. Le urăsc pur și simplu. Prefer dramele și comediile să râd sau să plâng, nu să-mi fie frică. Urele chestii de groază la care m-am uitat au fost American Horror Story și nici măcar n-am fost în stare să termin primul sezon. Aveam un episod și îl terminam, dar pur și simplu nu am mai putut pentru că nu dormeam nopțile. N-am mai putut, pur și simplu am cedat psihic și nu am terminat. Apoi mai fost la The Haunting of the Hill House, cred, la care m-am uitat singură, dar a fost oarecum și de groază, dar la sfârșit era mai mult decât un serial de groază. Avea și un mesaj de transmis. Cred că ar mai fi Sabrina, care este un serial foarte dubios pe Netflix. Acum, cea mai mare problemă a vieții mele, cea mai mare frică și temerea mea sunt șerpii. Nu pot să mă uit la poze, încep să plâng. Nu pot... Dacă la poze încep să plâng, nu vreau să mă gândesc dacă ar fi... Adică, pur și simplu, dacă sunt pe Facebook și văd o poză cu un șarpe, mi-arunc telefonul la 2 metri. Nu pot! E instinctiv. Nu-mi place nimic. Nu pot să-mi înfrâng această frică și mi-e prea frică să încerc să mi-o înfrâng.
Iar acum o altă fobie pe care mi-am descoperit-o în liceu, tripofobia. Dacă nu ați auzit ce este tripofobia, este frica de găuri. Care nu știam că există fobia asta, nu pot să o înțeleg, pur și simplu nu pot să stau să mă uit la poza aia. Mai este cineva care are chestia asta? O altă chestie pe care nu o fac niciodată este să promit. Nu veți auzi niciodată de la mine promit că pentru că eu niciodată nu știu ce se poate întâmpla. Mi se pare că atunci când faci o promisiune, nu trebuie să se întâmple neapărat și eu nu pot ști ce se poate întâmpla, așa că prefer decât să încalc o promisiune, să nu fac niciuna. Adică prefer să spun, să-mi dau toată silința să se întâmple un anumit lucru decât să promit. Mi se pare un lucru stupid să promiți, pentru că nu poți să controlezi nimic în totalitate. Ultima chestie mai ciudată despre mine este că am un fix. Nu suport să văd sertare deschise. Să tragi un sertar și după să nu-l închizi, să-l mai lași atâta și până să-l închizi sau să-l lași întredeschis, o ușă întredeschisă sau să fie o ușă deschisă și de la curent, știți? Se face curent și ușa se lovește, dar nu se închide și pe ea se lovește și tot. nu suport! Nu stă pur și simplu pe creier. Bun, și cam asta a fost tot pentru astăzi. A fost foarte plăcut să stau să mă gândesc, băi, ce fac eu în general care poate alte persoane nu fac sau ce lucruri ciudate mă deranjează pe mine. Dacă v-a plăcut acest clip, vă rog frumos să vă abonați la canalul meu și să dați like acestui clip. Și vă rog frumos în comentarii să spuneți dacă avem niște chestii în comun. Iar eu vă aștept cu foarte mare drag în clipul viitor. Vă pup!